asemenea, cred că suntem ambasadorul Ucrainei pentru a transmite conducerii Ucrainei că noi, poporul, nu acceptăm pe conducătorii noștri care ne trădează, care trădează interesele României. Deci, acest guvern este aservit și nu reprezintă interesele României. Acest parlament este aservit și nu reprezintă interesele României. Nici președintele României nu se implică pentru situația grea a etnicilor români din Ucraina. Cred în Tatăl Dumnezeu, Tatăl a toții, Tatăl cerului și al pământului, al tuturor celor văzute și nevăzute, și în unul Domn Iisus Hristos, Fiul lui Dumnezeu, unul născut, care din Tatăl s-a născut, mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, Dumnezeu adevărat, din Dumnezeu adevărat, născut Iorgul, cel de-o ființă cu Tatăl, prin care toate s-au făcut, care pentru noi oameni și pentru noastră mântuire s-a coborât din ceruri și s-a întrupat odată Tatălui, din Maria Fecioară, și s-a făcut om și s-a răstrânit pentru noi, în zilele lui Pontiu Pilat, s-a pătimit și s-a îngropat și a înviat a treia zi după Sfântul. Și s-a dat la cerul și s-a de dreapta Tatălui și iarăși va să vină cu slavă să judece vii și morții, a cărei împărăție nu va avea sfârșit. Și într-un Duhul Sfânt, Domnul de viață, Făcătorul, care din Tatăl purcede, cel ce împreună cu Tatăl și cu Fiul, este care a creit prin proroci și într-una sfântă, sobornicească și apostolească biserică, mărturisesc cu potență iertarea păcatelor, aștept înțelegerea morților și viața veacului ce va să fie. Amin. Miluiește-mă, Dumnezeule, după mare mila ta și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Mai vând tot păspală de fără de legea mea și de păcatul meu mă curățește. Fără de legea mea, eu cunosc și păcatul meu înaintea mea este pururea. Ție unii am greșit și rău înaintea ta am făcut, așa încât dreptești tu într-o cuvintele tale și binuitor când vei judeca tu. Că iată, într-o fără de legi m-am zămâțit și păcate m-a lăsut Maica mea. Că iată adevărul iubit cele nearătate și cele ascunse a înțelepciului tale, că i-a arătat lui eu. Trobime vei cu isop și mai vei curăți, sălamă și mai vârstos decât zăpadă și mă vei albi. Auzi, Dumnezeu, vă dau bucurie și veselie, curați vreoasele cele smerite. Întoarce fața ta de către păcatele mele și toate fără de legele mele ștergere. Inima curată, citește într-o mine Dumnezeule și tu drept înoiște pentru cele drăunțul ale mele. Nu mă repăda de la fața ta și nu cu tot ce să nu-ți vadă a mine. Dă-mi-e bucuria mă terminare și nu să bunitor mă întărește. Învățamă pe cei fără de legi mele tale, cele grincioși, la tine se vor întoarce. Izbăvește-mă de vărsare de sânge, Dumnezeule, Dumnezeu, mădurile mele. Bucurați-vă limba mea de dreptatea ta, Doamne, buzele mele vei deschide și gura mea va vesti lauda ta. Că de fi voi în jertfă ți-aș fi dat argele de tot, jertfa lui Dumnezeu, după umilit, inimă frântă și smerită, Dumnezeu nu vă urmăți. Fă bine, Doamne, într-o binevoirea ta, Sion să zidească zidul Ierusalimului, prin zilul ăsta nu să zidească atunci de binevoi jertfa dreptății, prin rosul și ardele tot, atunci vor pune pe altarul tău vizei. Amin. O, este Dumnezeu, înțelege neamul și vă pleca. Căci noi este Dumnezeu, cu noi este Dumnezeu, înțelege neamul. Give up and go.